Pentru ce ești bucuros? Să-mi fac părul, mami. Am fac un un pic aici într-o parte care... Unde sunt? Sunt mulțumitoare pentru că am părinți, sunt mulțumitoare pentru că am dat mea bătutare și sunt mulțumitoare că avem biserică. Mulțumesc că am primit o bicicletă și în motor și în cadou cu telefon. Sunt mulțumitor pentru casă, pentru că am reușit să am o casă în care este și o cameră pentru mine. Când cealaltă casă nu aveam, îi mulțumesc părinților mei pentru că mi-au luat un acvariu cu 2 peștișori. Eu sunt mulțumitoare că Domnul ne-a creat pentru tot. Să-i mulțumim Domnului că a fost cu bine la biserică. Și în vara asta a fost foarte bine. Eu m-am rugat pentru o casă și știu că Domnul o să-mi dea. Eu sunt mulțumitoare pentru ce îmi dau părinții. Eu sunt mulțumitoare pentru că am o familie mare și eu sunt mulțumitoare pentru că fac matematică la școală și eu sunt mulțumitoare că a venit tata din Elveția. Eu sunt mulțumitoare pentru familie, casă și prieteni. Sunt mulțumitoare pentru că am părinți și frați și că o să mă mut la casă. Eu sunt mulțumitoare pentru că am o familie bună și pentru că am o școală unde pot învăța. Sunt mulțumitor pentru familie, pentru biserică, pentru școală și că pot să merg la o echipă de fotbal. Eu îi sunt astăzi mulțumitor Domnului că a putut tata să vină din Kenya, că este în avion și că poate să vină, că a avut un timp frumos acolo și că i-a dat mamei răbdare să stea cu noi tot acest timp. Și îți mulțumesc că am putut să vin astăzi la biserică. Sunt mulțumitor pentru școală, pentru că profesorii sunt foarte buni, ne învață multe lucruri și nu ne dau multe teste. Sunt mulțumitor pentru mama mea, care are grijă de mine și m-a învățat tot ce știu. Și sunt mulțumitor pentru oamenii extraordinari din biserică, care ne învață lecții creștine și pot să aibă grijă de noi. Eu sunt mulțumitor pentru viața ce trăiesc, sunt mulțumitor pentru părinții și familia pe care o am, sunt mulțumitor pentru școala la care sunt și pentru profesorii ei, sunt mulțumitor pentru verii mei, pentru familia mea. Vreau să-i mulțumesc lui Dumnezeu că m-a ajutat în cele mai grele momente ale vieții mele și sper să vă ajute și pe voi. Eu sunt mulțumită că am o biserică unită, o familie fericită, sunt mulțumită că am multe hobby-uri faine și sunt bun la ele. Și sunt mulțumită că suntem în viață și că Domnul ne ajută în fiecare zi să trecem peste probleme și peste toate greutățile.